Protecția consumatorilor extinde controalele după loturile de apă plată periculoase descoperite în marile magazine. La nivelul județului Sălaj aflăm care este situația de la Dorel Fechete, comisarul șef adjunct al Comisariatului Județean pentru Protecția Consumatorului. Da, deci acum noi am prelevat niște probe, le-am trimis la Larex București și am primit o circulară prin care sunt indicate loturile și tipul de apă de masă și apă plată care trebuie să le scoatem de la comercializat. În momentul de față, pe raza municipiului Zalău, au fost verificate marile magazine și magazinele de cartier. Nu am găsit loturile respective la comercializare. Acum suntem, prelevăm probe de la alte tipuri de apă de masă. Dar în momentul de față nu ne putem antepronunța. Sigur că am găsit și apă de izvor plată, care nu are termenul de valabilitate și lotul indicat. Vom poate definitiv de la comercializare până când se vor ieși și buletinele de analiză. Noi la consumatorii le recomandăm să verifice înainte de a cumpăra, deci data de valabilitate, eticheta să fie, să indice sursa, cantitatea netă, compoziția chimică îndeoseb și condițiile de păstrare. Și îndeoseb deși compoziția microbiologică care trebuie trecută pe etichetă. Noi oricum probele care le-am prelevat astăzi, în cursul zilei de astăzi, o să le trimitem la laboratoarele autorizate. Vor fi verificate toate magazinele din țară care vând apă îmbuteliată, inclusiv buticurile mici de la parterul blocurilor. În multe dintre orașele țării, oamenii nu consumă apă de la robinet și preferă să cumpere apă plată îmbuteliată de la magazinul din colț. De multe ori, firmele care o livrează sunt necunoscute, iar românii nu știu ce cumpără cu adevărat. Este și motivul pentru care Autoritatea pentru Protecția Consumatorului va verifica toate loturile de apă îmbuteliată din țară.